Pentru ca bunătățile de pe masa de Paște să fie sănătoase, inspectorii Direcției Sanitare Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor OLT vor amplifica controalele, iar agenții economici care se abat de la normele sanitar-veterinare vor fi aspru sancționați. În toate piețele agroalimentare, dar și în locurile special amenajate în care va fi valorificată carnea și celelalte produse de origine animală specifice sărbătorilor pascale, este asigurat necesarul de personal sanitar-veterinar, iar programul de activitate va fi prelungit, inclusiv în zilele de sâmbătă și duminică. Ca în fiecare an, în perioada premergătoare sărbătorilor pascale, Direcția Sanitar-Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor, OLT, a intensificat acțiunile de control oficial în toate unitățile care depozitează, produc și comercializează produse alimentare de origine animală și non-animală. Controlele urmăresc verificarea respectării condițiilor sanitar-veterinare și pentru siguranța alimentelor din toate piețele agroalimentare, din abatoare, unități de tranșare a cărnii, unități de procesare și depozitare, precum și din unitățile de vânzare cu amănuntul de tipul carmangeriilor, măcelăriilor, unități de alimentație publică, pizzerii, cantine, cofetării, patiserii. Astfel de controle vor avea loc și în trafic. În târguri, în piețe și în trafic se efectuează controle împreună cu reprezentanții Inspectoratului de Poliție Județean OLT, urmărindu-se atât transporturile de produse alimentare de origine animală și non-animală, cât și transporturile de animale vii. Pentru a preîntâmpina apariția îmbolnăvirilor, oficialii de SVSA OLT recomandă consumatorilor să achiziționeze produse alimentare numai din unități autorizate sanitar-veterinar și pentru siguranța alimentelor.